La a doua parte din aventuri cu Gabi și cu Darius. Și nu uitați să vă abonați, să dați pe clopoțel, dați like. Dezabonați-vă de la Gabi Buturosu. Da, da. Să sosete buturoase. Și azi să vă arătăm în partea... Am zis că vă arătăm în partea a doua animalele lui Gabi. Hai să vă arăt povestea noastră. Eram odată, mergeam prin pădure și mă întâlnesc cu un șarpe. Îi tai coada, îi tai chelea și în loc de șarpe am făcut un plover și se mișca ploverul până la apus. Și dintr-o dată vine un monstru din ăla, o cobra regală și încearcă să mă muște. Dintr-o dată eu îi fut un piu în frigură, un bârneau, îi sare și bârneul și tot. Și pe ăla îi folosesc ca pumnal. E pumnal, înțeles? Acum, stai să-mi amintesc o poveste. Uite la mine cum e. Vezi? Fac o poză în și gata. Da, asta a fost povestea. Da, gata, ia să scărpi la dipăduchi. Da, da. Acum vă zic eu povestea mea? Așa. Da. Așa. Povestea mea începe la țară. Da. Părinții mei de mic copil m-au dus într-o excursie la M-a dus munte. la boschetele, fuge boschetul. Și atunci am văzut un urs. A zis că a pus pe mine. Ursul era Asta vreau să zic, îl fură. Ursul făcea mormor. Eu făceam mormor. Eu ieșeam la urs. Aolea, că să rup macra. Hai mă leacă să-ți dau ăla. Povestea lui Gabi nu e interesantă. Așa că nu e interesant. Eram într-o zi, mă futeam cu cățaua. Și eu dai bine lui Marțolea. Marțolea. Vine taxul. Asta să vă zic o poveste bună. La tăiești pe el. Mi-a făcut dita mai patru. Moale. Apoi am luat curul, l-am aruncat la gunoi. Apoi i-am dat șarpele lui Darius. Da. Eram odată pe drum și mă plimbam. Și eu aduc cățaua și i-am pus numele. Fă Marțolea, de să se bag o leacă. Și cochelul meu că crește. Primul cuvânt zice: hai Marțolea, hai să se bag o leacă. Ați înțeles acum? Ați înțeles? Am înțeles. Și gata, s-a terminat show-ul cu povestele. Vă arătăm animalele lui Gabi. Gabi ne conduci. Aia lui Gabi, care are mulți puleși, zici că are... Hai să vă arătăm putaiele lui Gabi. Zici că are toi de furnici acolo, decât de furnici are. Are de mai căpușa. Oare. Intră căpușele și în cură. Are cancerab. O Marțolea să se bagă o leacă. Nu te lasă. A, uite, asta m-a omorât în 3 ani și 3 zile. Asta nu. Nu te las niciodată. Are tonă, dar îl mișcă. La fel. Te-ați prinde și măcar nu ridic. Ia uite, o prindem. Marțolea, uite, asta ți-am zis că asta e Marțolea. Asta e Marțolea, uite. Marțolea asta. Vezi? Marțolea. Are coada, e mai mare, așa. E Marțolea. Marțolea, e Marțolea. Marțolea asta. Asta e cealaltă Marțolea. Ușură. Marțolea, vrei să... Auzi, Marțolea? De ce să ai o vizită lui Marțolea? Marțolea. Ce doar era de tine, Marțolea. Și mai vă arătăm. Vezi, l-arăt pe Marțoiu. Gabi. Hai, Marțolea, du-te, Marțolea. Hai, hai încoace Marțolea 2. Uitați. Ăsta mă omoră pe mine în 3 ani
în 3 ani, 3 zile și 4 luni. Ăsta pe bere fără mine, băi. Uite-te un pic că era, ăsta pe bere fără mine. Nu, vreau să zice Gabi că arătonă. Filmează un pic. Arătă. Filmează un pic. Mișcă-l, mișcă. Tablă țigănească. E frumoasă, e geloasă. Tablă țigănească. Da? Da, ha. Hai, Marțolea. Dar numai că... Nu-i pregătit. Care Marțolea? Ce Marțolea? Hai, Marțolea. Hai să pui picare. Eu zic asta, Marțolea. Uitați. E bună cereșule. Buni, buni. Apoi să la cuvier. Hai, Marțolea, uite ce asta. S-a mare, să știi. Eu nu mai mănânc. Gata. M-am săturat. E burta plină. Gata. O limonadă, nu știu. E burta plină. E foarte bune. Arată un kil de zahăr. Mari cu zahăr. Bune, merli cu zahăr. Suflă înapoi. Dă-o înapoi pe gât. Da, eu ți-am zis, e bună Marțolea. Vă pun capul pe tine. Așa am venit. Ei, dar de ne față tăi. Na, e bună? Da, e Marțolea, e bună. E bună. Hai, le-am. Pupă alea pe Marțolea. Nu, mersi. A fost foarte bună. Gata. Marțolea. Uite-te Marțolea. Scopulată. N-alea bune, cărnoasă. Raul, e una cărnată. Cărnoasă. Hai, Marțolea. Iată-te Marțolea. Iată Marțolea. Am filmat vlog Marțolea. Am zis că e să mai vlog, Marțolea. Marțolea, te mai Marțolea. Marțolea. Așa și eu. Eu închid vlogul pentru că a venit un băiat. Îl cheamă Marțolo. Marțolea. Așa că, pa, bă! Pa, Marțolea.